Vorbește lumea la cafea, se aude tare. Un eveniment care mi l-am dorit de foarte mult timp și eu și colegii mei și prietenii mei. Împreună am reușit să creăm un eveniment cu o fuziune foarte largă de genuri muzicale și chiar mă bucur, am invitat și dansatori din America, de tango. Iată, acest prieten al meu, care se numește Relul Balcan, a avut inițiativa de a ne strânge o parte dintre artiștii reprezentanți ai diferitor stiluri de muzică, să ne dezvoltăm din punct de vedere cultural, nu numai noi, ci și cei care ne ascultă. De ce nu? Este o salutară această idee, de ce nu? Este a doua oară când cânt alături de Zuralia. De fapt, n-am cântat cu ei pe scenă, am cântat prima dată la o berărie cu ei pe scenă, chiar în cadrul concertului lor și m-am simțit extraordinară și cu o energie foarte bună și acum invitația am primit-o de la Relu, căruia îi mulțumesc din toată inima și mi-a plăcut că lumea este obișnuită cu mult zgomot, așa de obicei și mi-a plăcut că au tăcut din gură, n-au mai vorbit, au ascultat 5-6 melodii cântate așa de la suflet la suflet și înseamnă că nu toată lumea ascultă neapărat muzică dată cu volumul maxim. Cum a fost să cântați împreună cu Anca? Am văzut că ați luat-o așa repede, pe nepregătite. Da, astea sunt cele mai frumoase momente. Noi ne știm de când ea avea 14 ani și eu aveam 16, de la Școala Populară de Artă. Și am împărțit cu Anca și patul, și camera, și trenul, și avionul, și concertele, și scena, și e prietena mea cea mai dragă, mai rar în meseria asta să ai oameni cu relații de lungă durată. Da, e o persoană dragă și ne inspirăm una pe cealaltă, suntem amândouă dăuroaice, eu sunt genul lent, ea e genul rapid și mă înțeleg extraordinar cu ea de câte ori mă văd cu ea, pentru că ne iubim. Ne știm din 1985 și îți dai seama câți ani au trecut peste noi și cu câtă bucurie și cu câte momente speciale. Am văzut că ați fost și un moment ad hoc, așa, v-a luat Oana pe nepregătite. N-am cântat în viața mea piesa. C'est une chanson qui me ressemble. Atâta știam. Ne-am jucat. Vorbește lumea.